Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul meu! În această zi vom vorbi despre hamster. Vi-l prezint pe noul membru a familiei, pe Tony. Am să vă spun ce am învățat eu anterior. Am avut doi hamsteri, pe Shelby și pe Roger. Și am să vă spun de ce să aveți grijă, cum să aveți grijă de ei, ce să evitați, ce să luați în considerare. Îmi plac foarte mult hamsterii, m-am dorit din nou să am un nou hamster, deoarece sunt foarte drăgălași, însă pe acesta l-am luat acum 2 zile și trebuie să îl dresez încet, să pot să-l las și prin casă. Este foarte drăgălaș, însă este doar un puiuț, îl cheamă Tony. Tony, salută toți urmăritorii mei de pe YouTube! Îl voi pune înapoi în acvariu până vom discuta mai multe detalii. Acestui hamster îi place mult să doarmă. Ceilalți doi pe care am avut erau ceva mai activi. Deci înainte am avut o cușcă pentru hamster, care deasupra avea niște tuburi. De data aceasta am ales să nu mai cumpăr o cușcă, deoarece la început aceștia locuiau doar în tuburi și au dus rumecuș sus în tub și locuiau doar acolo și transportau acolo și mâncarea și rumecușul. Și în primul rând nu mai puteam să iau în mână să mă joc cu ei. În al doilea rând a început să miroase foarte tare, deoarece toate treburile și le făceau acolo sus și tuburile sunt foarte greu de curățat, așa că între timp am renunțat la tuburi și am lăsat doar jos în cușcă. Ce nu mi-a plăcut a fost faptul că în fiecare seară trebuia să-i duc într-o altă cameră, deoarece tot timpul cușca o rodeau și nu aveai cum să dorm, deoarece făcea o gălăgie foarte mare. Dacă nu știați, hamsterii sunt animale de noapte, așa că ei noaptea într-una tot rodeau cușca, se plimbau pe ea, se agăța sus și era foarte dificil să dorm cu ei în cameră și de aceea am ales de această dată un acvariu care mi se pare mult mai practic. L-am lăsat deja 2 nopți cu mine în cameră și nu m-a trezit niciodată. Cred că acest hamster este încă un pui și de aceea tot timpul doarme la el în cușcă. Mi se pare foarte amuzant deoarece mereu intră prin lateral. Încerc să-l desez să intre și prin ușița din față. Hello, Tony! Încă se acomodează, cred că este un pic depresiv, deoarece de data aceasta am ales să am doar un hamster. Anterior am avut 2, o să pun o poză aici undeva sus. Am avut unul alb pe care îl chema Roger și unul negru pe care o chema Shelby. Mi-a plăcut foarte mult, însă atunci când îi cumperi și îi spui, nu pot să își dea seama exact dacă este fată și băiat. Noi am fi vrut să luăm ori 2 băieți, ori 2 fete, însă s-a nimerit chiar să fie fată și băiat. Și cam tot la 2 luni aproximativ îmi făceau pui. Era foarte dificil, deoarece mi lesa foarte tare, mi-era greu să le curăț, mai ales atunci prima săptămână și a doua până creșteau cât de cât puiuții. După ce puiuții au crescut, trebuia să le curăț tot a doua zi, deoarece mirosea foarte tare. Și de aceea, de data aceasta, am ales să am doar un hamster, deoarece nu mai vreau să trec din nou prin acea experiență. De fiecare dată îi puneam pe o grămadă de grupuri să îi donez. Aveam între 6, 7, 8 pui de fiecare dată când făcea pui Shelby și era foarte dificil să îi donez. Abia acum am aflat că la unele magazine pot să îi vinzi contra cost 10 lei, ceva de genul. Însă în Cluj noi am cumpărat din Polus și pe acesta tot din Polus l-am cumpărat. Acolo nu acceptă. Și atunci noi am ales să îi donăm pe fiecare, însă era dificil să găsești un stăpân pentru fiecare puișor în parte. A fost o experiență plăcută din anumite puncte de vedere, însă din alte puncte de vedere a fost foarte mult de lucru cu ei. Între timp noi am renunțat, deoarece am reușit să identific sexul, am renunțat la Shelby, am donat-o și pe aceea și am lăsat pe unul care a fost sub numele de Alună. Au fost 2 băieți, însă și cu 2 băieți este destul de dificil, deoarece mereu se băteau și sincer mi se rupea sufletul pentru Alună, deoarece Roger îl bătea, fiind tatălui, îl bătea constant.
Așa că de această dată am ales să am doar un hamster, însă pot să spun puțin îngrijorată, deoarece doarme non-stop, ceilalți nu făceau lucrul acesta, așa că din când în când îl scot afară, mă mai joc cu el, este un pic irascibil, cred că este puțin depresiv, deoarece l-am luat de la toți frații lui și l-am adus aici și fiind singur până se obișnuiește, cred că cu noi, cu noul habitat, o să ia câteva zile, plus că este și puiuț, deci cred că de aceea doarme ceva mai mult. Eu acum am un acvariu, i-am cumpărat o căsuță pe care o iubește foarte mult, tot timpul doarme în ea. I-am cumpărat un bol cu mâncare și sunt un pic îngrijorată deoarece am observat că mănâncă destul de puțin și tata a dat-o în toate părțile. I-am mai luat un baton care are semințe. Îmi place foarte mult să le iau batoane de genul sau înainte erau niște lemne colorate pe care le rodeau. Am atașat aici și apă pe care trebuie să o schimb destul de des, chiar dacă nu o bea, că nu are cum să bea un întreg recipient. Este bine să o schimbați cam la 2-3 zile. Și aici își petrece el timpul în căsuța aceasta din lemn. Opa! Hai, Tony! Tot timpul iau afară, tot așa făceam și cu ceilalți. Și las cam 5-10 minute până devine foarte rapid să se plimbe ori pe mine, ori îl pun pe jos. Încă mi-e frică să-l pun, deoarece să aveți grijă ei după ce se obișnuiesc cu tine. La început, vedeți, se mișcă foarte, foarte încet, vor să descopere, după care încep să se miște foarte repede și este foarte greu să-i prinzi. Înainte pe ceilalți care am avut, pe Shelby, am desat-o destul de bine și ne uitam la film împreună. Făceam temele și ea se plimbea doar pe laptop și pe lângă mine, nu mai încerca să fugă mai departe. Și sper să reușesc acest lucru și cu Tony, îmi place foarte mult. Tony abia de astăzi a început să mă muște, m-a mușcat odată, nu știu de ce, înainte nu mușca. Cred că e un pic bulversat până se obișnuiește cu noul mediu, însă sper să se obișnuiască, deoarece o să-l iubesc foarte mult, deja îl iubesc foarte mult și o să am mare grijă de el. Este foarte drăgălaș, îmi place foarte mult. Eu l-am ales pe culoarea gri, înainte am avut alb și negru și am mai avut unul ca și el pe maroniu. Vedeți, și acum tot nu mușcă, nu știu, nu-i place. Îi un pic, cred că depresiv sau ceva, nu știu. Vreau să-l învăț să intre și pe ușa din față, însă este greu. Opa! Îl mai pun sus pe căsuță, să se plimbe, să facă și plimbări, deoarece dacă ar fi după el ar dormi non-stop. Tot timpul când îl pun înapoi în acvariu, prima dată încearcă să vadă dacă poate scăpa, dacă nu reușește, după aia încearcă să sape, să vadă dacă poate să iasă sub rumeguș, dacă nici atunci nu reușește, se obosește și merge direct la somn. Este foarte simpatic. Deci, din punctul meu de vedere, spre final, aș dori să vă recomand să vă luați un acvariu. Este mult mai practic dacă doriți să îl păstrați în dormitorul dumneavoastră, atunci este foarte recomandabil să aveți un acvariu, nu o cușcă, deoarece cușca o va roade toată noaptea. Al doilea lucru pe care vi-l recomand este să vă luați doar unul, deoarece acum să văd cum se comportă, începe cât de cât încet să îi placă, însă meu doarme foarte mult acum, nu știu de ce. Cu ceilalți nu țin minte să fi pățit același lucru, însă îl scot tot timpul să mă joc cu el, îi mai iau căsuța, eu o iau și atunci inevitabil el mai se plimbă. Eu mai scot așa din când în când și atunci mă mai joc cu el, îl mai alerg puțin prin cușcă, deoarece mi-e frică să nu fie depresiv și să moară sau să pățească ceva. Am văzut mai înainte că și mânca, dacă mănâncă măcar o dată pe zi, atunci eu sunt liniștită. Și în rest, dacă vă luați doi, o să fie foarte greu, mai ales dacă o să înceapă să facă pui. O să aveți mult de muncit cu ei. Să vă căutați magazine care poate acceptă să-i donați sau contra cost. Și 10 lei e ok, sau măcar să vă scape de ei. Deoarece este destul de greu și cu donațiile pe grupuri. Era o perioadă destul de lungă până reușeam să îi donez pe toți.
eu zic că o să văd cum se comportă doar Tony, sper să fie ok. Mai am o prietenă care are doar un hamster și este ok, nu a avut probleme, așa că sper să fie în regulă. Doar aceasta este singura problemă atunci când ai doi, că nu știi când îi cumperi, când îți micuți, dacă e fată și băiat, și atunci dacă ca și un cuplu o să vă facă mulți puiți. Chiar o să vă facă foarte mulți. Noi am avut o grămadă și la un moment dat deja cușca roată era destul de roasă, deoarece încep și ei să roadă după ce cresc și o să vă trebuiască tot mai mult rumeguș ca să le schimbați tot a doua zi, mai multă mâncare și mai mult de lucru pentru voi. Este o experiență plăcută, însă mă bucur că am trecut prin ea, însă nu aș mai dori să o mai repet pe viitor. Desigur, dacă v-a plăcut și acest video, nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare și dacă vă plac acest gen de videouri să-mi lăsați într-un comentariu. Tony vă pupă, vă salută, mă rog, așa cred eu și ne vedem desigur săptămâna viitoare cu un alt video. V-am pupat și eu și Tony, pa!